Suntem în direct la Dosar de Politician. Vă spun și o să vă repet, avem două războaie de purtat. Un război împotriva epidemiei de coronavirus. Celălalt război este pentru a ne salva economia și, până la urmă, fără să folosesc un cuvânt mare, a ne salva societatea, da? Și țara de ceea ce o să urmeze în perioada următoare. Alături de noi este Dan Bucura, jurnalist.ro. Am discutat despre ce se întâmplă la Suceava, despre cazul excepțional unde acolo a fost închis spitalul județean, 52 de cadre medicale depistate cu coronavirus. Discutăm despre economie alături de Cristian Erbașu, proprietar de firmă de construcții cu capital românesc. Bună seara, mulțumesc pentru intervenție, domnule Erbașu. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Ce se întâmplă cu economia reală, domnule Erbașu? Economia reală, cea mai mare problemă peste tot în lume este impredictibilitatea. Ceea ce nu prea era predictibil nici înainte, erau destul de multe probleme. Acum e totul, de la o zi la alta, nu se știe ce se întâmplă. Domeniile toate sunt afectate, într-adevăr, treptat, întreaga economie va fi afectată. S-a început, știm bine, cu hoteluri, restaurante, tot ce însemna Horeca. Au fost afectate transporturile. Automat, prin transporturi, afectează aproape tot ce înseamnă economie, pentru că aproape orice înseamnă producție și servicii este influențat de acest domeniu al transporturilor. Bun, vreau să vă întreb practic, da? Dumneavoastră aveți o companie de construcții, avem ordonanța militară în care se spune că sunt interzise, da, reuniunile mai mult de 3 persoane. Cum operați? Cum vă desfășurați activitatea, da? În cazul dumneavoastră. Ce faceți? Pe acest subiect au fost mesaje transmise între Ministerul Economiei și Ministerul de Interne în care s-au clarificat pe acest aspect pentru toți care se deplasează, toți muncitorii, toți lucrătorii care se deplasează către șantiere, automat numărul lor este mult mai mare, mai ales dacă vin de afară, mai ales dacă sunt transportați cu mijloace de transport ale companiilor de construcție. Evident, sunt mijloace de transport agrementate pentru transport de oameni. Aceștia pot fi mai mult de 3, însă într-adevăr trebuie să se ia măsuri cât se poate de sigure, cât este posibil. Să nu fie înghesuit, dacă autobuzul e de 50, nu o să se transporte 50 în acel autobuz, să transporte 20, să fie cu o distanță mai mare între ei, să aibă măști, să aibă mănuși, să fie dezinfectat autobuzul în fiecare zi, cel puțin o dată, dacă nu chiar de 2 ori pe zi. Deci trebuie luate toate aceste măsuri pentru a transporta acești muncitori. A fost clară lămurirea și a fost transmisă în mass media astfel încât toți constructorii să ia la cunoștință. Puteți să vă păstrați locurile de muncă, domnule Erbașu? Puteți să păstrați locurile de muncă în perioada asta? Depinde. Sunt unii care spun că trebuie să închidem în România cu totul. Să închidem cu totul și să vedem ce se întâmplă, nu știu, peste 2 luni. Se poate ajunge și acolo, însă nu cred că în acest moment este cazul și nu o fac decât țările în care într-adevăr avem situații critice, gen Italia și Spania. Germania, Franța, ba chiar în Franța constructorii au cerut prin federația lor să închidă șantierele și au făcut probabil niște socoteli, au cheltuieli foarte mari și au gândit că e mai ușor să închidă toate șantierele și apoi să reia la un moment dat când se liniștește treaba, însă nu a fost acceptat pentru că se consideră că sunt anumite domenii care trebuie să-și continue activitatea, pentru că de acolo după aceea se va reîncepe revigorarea economiei. Trebuie să rămână unele părți ale economiei care să funcționeze. Cred că construcțiile ar fi ultimele care ar trebui să fie închise. Dacă ați observat, de altfel, toată revitalizarea economiilor este bazată și gândită pe investiții, mai ales investiții în infrastructură, pentru că în perioade de crize, investițiile private sunt cele care se închid primele, se intră la adăpost, evident, privații încearcă să-și protejeze fondurile și încep destul de târziu
să-și reia activitatea acestei investiții. Deci statul, în general, în perioadele de criză, nu numai acum, și acum 10 ani, este cel care trebuie să vină cu infuzie pentru investiții. Cred că e un moment bun, dacă putem spune așa, e o oportunitate pentru a se face investiții în infrastructură, investiții care nu s-au făcut până acum. Bun, în ideea de a avea bani, domnule Erbașu, statul trebuie să facă rost de bani. Păi și dacă vor canaliza mare parte din resurse către lupta cu epidemia de coronavirus, o să mai avem bani pentru investiții? De principiu vă dau dreptate. Există și dacă ați observat, la nivelul Uniunii Europene, tocmai pentru acest lucru s-a dat derogare, s-au dat practic 300 de miliarde, Franței și Germaniei chiar mai mult, pentru a se împrumuta. Practic, deficitul este lăsat liber cât de cât, este lăsat liber, dar acest deficit este lăsat liber în această perspectivă. Banii să fie utilizați în investiții, care investiții să revigoreze toate sectoarele economiei. Pentru că dacă se iau banii doar pentru consum, se trece și se adâncește criza, iar criza economică de data aceasta se prelungește și se va porni de la un nivel din ce în ce mai scăzut al economiei pentru refacerea ei. Domnule Erbașu, Dan Bucura, o intervenție, dacă tot ați vorbit de bani, de salvarea economică a României. Dumneavoastră, ca om de afaceri, ați înțeles până astăzi, luni, seara, care sunt exact procedurile de accesare și cum se vor salva românii de la firme mari până la firme mici pe modelele prezentate de ministrul de Finanțe Florin Câțu? Știți? Adică dumneavoastră știți, puteți să le explicați unor români care poate n-au înțeles? Vreau să vă spun că suntem în tot felul de grupuri pe WhatsApp între oameni de afaceri din construcție, avem grupuri și din diferite domenii, cu afaceri mai mici, cu afaceri mai mari. Credeți-ne că suntem cu toți avocații noștri, nu reușim să deslușim încă... Mulțumesc pentru sinceritate. Credeam că nu sunt, poate noi presa nu înțelegem. Poate nu suntem noi suficient de dibaci, dar poate că vor mai veni și alte lămuriri pe parcurs. De exemplu, nu e clar dacă șomajul tehnic se aplică doar întreprinderilor mici și mijlocii sau tuturor întreprinderilor și celor mari. Eu sunt convins că în actuala lege este prevăzut doar pentru întreprinderile mici și mijlocii. Alții sunt convinși că nu e așa. Vă dau asta ce v-am dat exemplu cu partea de șomaj tehnic, dar nu e numai acest lucru. Și ce e mai grav este că există riscul ca în cazul în care aplicăm greșit legea sau o interpretăm altfel decât o vor interpreta mai târziu, reprezentanții ANAF-ului sau reprezentanții vin procurorii, există riscul că odată să scăpăm de criză, dar să nu mai scăpăm după aia de controale și de alte minunății. Deci e bine, mai bine, mai rău, dar să fie clar. Totuși, legea să ne fie clar pe ce putem să ne bazăm în viitor. În momentul de față sunt foarte multe neclarități. Este evident că senzația tuturor este aceea că aceste neclarități sunt lăsate câteodată întâmplător. Tocmai este o dorință a unor funcționari să rămână astfel neclare, cum sunt foarte multe lucruri în legislația românească. Știm bine că avem multe lucruri interpretabile în legislația românească. Bun, eu insist, domnule Erbașu, cu întrebarea mea, sper să facem și intervenția telefonică cu ministrul de Finanțe. De unde poate face rost de bani statul român în momentul de față? Avem băncile interne, da, care sunt chemate și guvernul a promis că o să vină cu scheme de ajutor să stimuleze băncile, da, prin garanții guvernamentale, să ofere împrumuturi companiilor din România pentru a trece peste criză.
Avem situația asta și avem sistemul financiar internațional de unde România se poate împrumuta. Dumneavoastră cunoașteți piața, îi vedeți pe bancherii români atât de doritori să finanțeze economia românească? Pentru că din informațiile mele, îmi spunea cineva ieri, a încercat o firmă mică, oarecum din domeniul construcțiilor, să acceseze un credit la celebra banca statului, Czech Bank, și au râs de ei, i-au trimis la plimbare. Da? Au spus să achite ceva taxă de analiză de dosar, că o să-i caute ei cândva. Problema nu reprezintă neapărat. Toată lumea s-a îndreptat și e falsă această direcție pe dobânzi, că vor fi subvenționate, vor fi zero. Până acolo e problema garanțiilor. Dacă nu se vin cu garanții guvernamentale și dacă băncile nu au în spate acele garanții guvernamentale, nu vor da niciunei firme credit. Pentru că nicio bancă nu vrea să-și asume riscul, va da un credit, va obține dobânda de la stat și va rămâne cu paguba în creditul respectiv, în baza respectivă, pentru că s-ar putea ca firma aceea să nu mai poată să returneze banii. Deci aici este această... Domnule Erbașu, da, trebuie să fac precizare. În alte țări, am văzut în Germania, în Italia, bun, nu ne comparăm cu țările cu economiile dezvoltate, dar acolo se vorbește, domnule Erbașu, da, despre injecție directă în economie. Pur și simplu se iau bani din zona publică și se dau firmelor private ca să supraviețuiască. La noi se discută de protocoale, de proceduri, de diverse scheme, certificate, diferite scheme. Eu nu înțeleg de ce nu se operează și în România cu lucruri simple, da? Iei bani, îi injectezi în economie, dai comenzi mediului privat, nu știu, de exemplu, da? Ca să nu le dai bani gratis aiurea. De primul și în primul rând trebuie să fie cât mai multe proiecte lansate pe piață. Și mici și mari, evident cu rost, nu de dragul de a lansa proiecte. Trebuie să fie proiecte pe piață. Există, le au, multe din ele se plângeau că nu le pot demara. Acum trebuie să o facă foarte, foarte rapid și în masă. Acum, știți că nu se poate, domnule Erbașu, sunt contestații în justiție, sunt contestații pe la CNCS, toate proiectele publice importante din România sunt blocate de contestații la licitații, de hârțogăreală, de... Să știți că n-au mai fost așa multe contestații în ultima vreme, dar nici foarte multe licitații n-au mai fost. S-au demarat, știți bine, pe la CNAIR, încă este o perioadă în care se fac proiecte, să vedem rezultatul peste un an de zile. Dar sunt foarte multe proiecte care au și foarte multe proiecte în care partea de design, partea de proiectare efectiv este deja făcută. Mulțumesc, domnule Erbașu. În acest moment șantierele care există să fie încurajate la maxim, să fie finalizate. Apoi să fie demarate alte proiecte, pentru că orice alt proiect, toate celelalte proiecte vor încuraja atât companiile cât și băncile să dea pentru aceste companii care au aceste proiecte în viitor. Criza se va termina până la sfârșitul anului, însă aceste proiecte trebuie să se deruleze ulterior. Pe un an, 2, 3. Mulțumesc, domnule Erbașu, pentru intervenție. Alina Gorghiu, fostul președinte al PNL, senator, se alătură imediat dezbaterii. Dan, ce facem cu economia? Da? Întrebarea că toată lumea, e o frică și o panică în piață. Și sunt atât de necăjit că dintr-una într-alta am văzut mizeria cu medicii, acum vorbim de povestea asta. Păi tu ai dat exemplul cecului, dragă Silviu. Eu te întreb dacă tu sau eu am fi mâine președinte la cec, dar n-am avea o procedură în spate și ar veni românii să ne bată la ușe disperați, cum îi descrii tu, ce am putea face? Să le dăm niște lucruri fără să înțelegem, să avem o procedură din partea statului român, ca după aia, vorba domnului Erbașu, să facem pușcărie? Sau să așteptăm să vină odată procedurile alea? Băncile, dincolo de cec, să ne înțelegem, cec e altceva, e Banca Românilor, nu o iau în exclu. Dar băncile sunt agenți economici și dacă noi așteptăm ca băncile să plângă alături de noi pe umărul românului
sărac, înseamnă că suntem naivi. Banca își va maximiza profitul oricând și în orice situație. Nu trebuie să... Banca nu va funcționa decât într-un cadru impus, în care vine primul ministru, guvernul, și vine Muguri Sărescu, guvernatorul, și explică băncii, ca să funcționezi în cadrul ăsta și să faci profit în continuare și să-ți fie bine, trebuie să faci și pentru români și pentru România asta. Dacă nici atunci banca nu înțelege, atunci îi explici în cea mai simplă formulă. Știi, dragă bancă, ce înseamnă taxă de solidaritate? Dă mâine asta e pe spatele tău. Și să vezi cum băncuțele ele așa se aliniază și joacă hora unirii, că sunt românești, că sunt străine, că sunt cu tot felul de capital. Dacă vrei să salvezi ceva, dacă o lași așa și o amețești că să dea banca că o vrea, banca nu are interesul să-și diminueze profitul. Oameni buni, e o firmă. Orice firmă în momentul ăsta funcționează disperat, vrea profit, să trăiască, să aibă angajați. Și băncile au o problemă, și băncile au salariați, și băncile, în bănci poate veni coronavirusul, și ele la fel ca orice întreprindere. Da. Doamna Gorghiu, da, Victor Orban, premierul Ungariei, a luat în această seară o măsură fără precedent. 81.000 de firme maghiare vor fi scutite de taxa forfetară pentru întreprinderile mici. Acolo există o taxă forfetară. Iar la Berlin, nemții au luat următoarea decizie. Au pregătit o sumă consistentă de bani pentru a cumpăra toate firmele germane, de teama că vor fi achiziționate pe nimic de companii din China sau din altă parte. Ce măsuri concrete aveți în pregătire dumneavoastră, PNL, care guvernați România? O să sper să vă spună Florin Câțu, care înțeleg că va intra la dumneavoastră. Dânsul o să ne explice cu banii, să sperăm. Pentru că Guvernul României este cel care în momentul acesta a luat deja o parte din măsurile pentru mediul economic. Vorbeați de bănci dumneavoastră mai devreme, sau domnul Bucura, pe care îl salut. Bună seara. Vreau să anticipez eu ceea ce o să vă spună Florin Câțu mai târziu, și anume faptul că deja a anunțat astăzi faptul că a avut un dialog cu băncile și cu guvernatorul BNR și că într-un interval foarte scurt de timp va anunța care sunt măsurile pe care le va lua împreună cu sistemul bancar, astfel încât să poată sprijini economia românească și lichiditatea din România, foarte importantă de altfel pentru mediul de afaceri. Pe lângă acest lucru, eu aș vrea ca parlamentar însă să vă fac o observație, pentru că vorbeați nu de puține ori despre proiectele pe care PSD-ul le va susține în Parlamentul României, referitoare la suspendarea ratelor băncilor, la plafonarea prețului la alimente și așa mai departe. Și o să vă rog să-mi permiteți să spun un lucru care poate suna destul de dur. În momentul acesta e la fel de periculos populismul venit de la politicieni ca și fake news-ul. De ce spun acest lucru? Știți foarte bine, dacă am mai avea timp să ne uităm și la detalii procedurale și constituționale, că atunci când arunci în procedură legislativă un proiect, oricât de bun și de deștept ar fi el sau ideea pe care o conține, ai blocat guvernul de la a emite ordonanțe, pentru că există acea decizie a Curții Constituționale care spune că odată ce ai o inițiativă legislativă în curs, în procedură legislativă, guvernul nu mai poate emite ordonanțe. De altfel, guvernul Orban a și fost blocat cu câteva acte normative pe care le-a emis prin ordonanță din pricina faptului că ele se aflau în Parlament în derularea procesului legislativ. Și atunci, eu vreau să fac un apel pe care sunt sigură că îl vor asculta cei de la PSD, poate nu venind doar de la mine, poate venind în zilele următoare și de la guvern sau de la alții, să încerce să dialogueze cu Ludovic Orban, cu miniștrii, cu cei din executiv, pentru că altfel vor bloca un guvern într-o plină criză sanitară și, cel mai probabil, una economică, și îl vor bloca de la a lua măsuri serioase. De exemplu, vă dau această măsură cu plafonarea sau suspendarea ratelor băncilor. Dacă prin absurd, în secunda asta, guvernul ar vrea să dea ordonanță de urgență pe acest aspect, n-ar putea, pentru că PSD are proiect depus în Parlamentul României. Ca atare, gluma e glumă, populismul e populist, capitalul politic trebuie câștigat, dar cu discernământ. Nu așa.
Dacă cineva în România are idei bune, haide să le punem pe masă și să le discutăm cu cei care le pot implementa foarte repede și efectele lor se pot vedea atunci când se publică ordonanțele în monitorul oficial. Eu am fost în situația aceasta. Am făcut un proiect de lege referitor la asprirea pedepselor celor care nu respectă legislația cu privire la contagiunea cu coronavirus. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să verific dacă guvernul, prin Ministerul Justiției, Cătălin Predoiu și cei de acolo au de gând să îmbunătățească codul penal cu acest aspect. Și eu și ceilalți colegi ai mei, Iulia Scântei și Daniel Fenechiu, am vorbit cu ei și au spus da, le integrăm în codul penal și a doua zi ați văzut ordonanța, s-a publicat în monitor oficial și am văzut efectele imediat. Și nu sunt de acord cu teoria lui Dan Bucura. Dan, te urmăresc și ți-am auzit teoria că mai bine dăm amenzi la oameni, că se obține coerciția mai rapidă. Nu, amenziile contravenționale sunt amenzi contravenționale. Fapta aceasta este una de natură penală, nu este una da, pe care... Alina, dacă îmi permiți, dar hai să... Eu am și eu vreo 23 de ani de presă și de justiție. O să avem 500, 1000, 5000 de dosare penale după ce ne vom scutura de boala asta și de criza asta, care ajung la instanță și care vor fi frecție la picior de lemn. Am trăit penalul ăsta în toate formele, ca reporter, redactor, jurnalist de televiziune. Ce faci cu alea? Când i-ai dat amendă, l-ai speriat pe om, l-ai ținut în casă? Când i-ai spus 6 luni? E contravențională. Sunt unii care, hai să o ducem în absurd, sunt unii care își permit să plătească orice amendă pe lumea asta. Ce Doamna Gorghiu, ăia care făceau nuntă în Argeș, domnii ăia foarte bine îngrășați cu carne, da, foarte bine, cum să spun eu, da, cu acumulare de carne foarte mare, da. Ăia nu plătesc nicio amendă, nu interesează amenziile, da? Ce facem cu ăia? Păi da, ce facem cu ăia? Nici penalul nu interesează. Nu interesează nici penalul. Un an, păi da, dar nu știu dacă văd jandarmeria că îi bagă la dubă. Poate trebuie să-i băgăm puțin la răcoare, nu știu. Facem o discuție. Eu sunt de acord că atunci când fapta are un pericol social foarte mare, cum este cazul de astăzi, evident că oamenii aceia trebuie să suporte sancțiuni penale, nu amenzi contravenționale. Vă dau exemplu de la Timiș astăzi. El auzeam pe primarul Timișoare, pe Nicolae Robu, spunând că la o verificare a 500 de timișoreni, nu timișeni, n-au găsit 55. Un număr extrem de mare. Oamenii aia... Ce poți să faci în România? Să spunem că ai avea guvernul perfect, că ai avea cadrul legislativ perfect, ceea ce nu e cazul. Se lucrează în situație de criză și într-o constrângere generată de schimbările de la oră la oră. Da, ce facem? Ce facem, doamna Gorghiu, cu ăștia? Cât un jandarm la fiecare persoană aflată în izolare sau în carantină? Nu cu jandarm pe străzi, doamna Gorghiu, da? Care să patruleze, da, cum se întâmplă în Spania, în Italia, nu știu. Domnul Mănăstire, în seara aceasta, în timp ce eu stau de vorbă cu dumneavoastră, pe o străduță mică în fața blocului meu se aude echipajul de poliție țipând prin stație. Venind de la Parlament astăzi, că m-am dus să depun niște hârtii, că Parlamentul, din nefericire, nu este digitalizat, încerc mâine la biroul permanent al Senatului și rog pe această cale pe toți colegii din PSD și alte partide să încerce să-mi susțină proiectul de modificare a regulamentului, care prevede că proiectele legislative și hârtiile și documentele, amendamentele se pot depune prin semnătură electronică online, nu trebuie să te duci la Senat cu foile după tine. Dar vă spuneam că lucrurile acestea se pot face dacă autoritățile sunt unde trebuie și cum trebuie. Astăzi, venind de la Parlament, că de la asta pornisem, înspre casă, am văzut cel puțin 6 echipaje de poliție. Doamna Gorghiu, vreau să-i văd la periferie, în orașele mici, în periurban. E bine că sunt în centrul capitalei României. În mediul rural, doamna Gorghiu, și în alte părți, da? Și vreau să deschid o mică paranteză. Nu o să se supere, nu știu, PNL-ul a ținut așa pe brațe diaspora românească și bine a făcut electoral. S-au întors, doamna Gorghiu. S-au întors. Ați văzut fotografiile. S-au întors băieții ăia. S-au întors băieții ăia din diaspora. Ăia s-au întors, sunt mulți. Înțelegeți?
domnul secretar de stat Tătaru, acum puțin timp, știi ce a spus? Eu nu știu, poate ne comentează și doamna Gorghiu declarația asta, de un demnitar al statului român. E normal să spui asta, că peste jumătate din cazurile de infectare cu coronavirus sunt datorate diasporei. Dar ai voie să spui așa ceva, Dumnezeule mare, apropo de diasporă? S-or fi întors ăia foarte bine. Dar cum să spui, mă, Silviu, așa ceva, mă, frate? Păi stai puțin. Adică Aici nu sunt de acord cu tine. Și dacă are dreptate Tătaru. Și dacă are dreptate, nu o spui, Silviu, că asta înseamnă că o să iasă în 2 săptămâni, o să fie român contra român. O să-l întrebe de unde ai venit, mă, din Italia. Ia o sticlă în cap. Dumnezeule mare, nu poate să spună un demnitar al statului român asta. Nu pot să cred asta. Nu, am uitat acest aspect. Iertați-mă, dar chiar m-am revoltat. Cum să spui ca demnitar tu asta, Doamne, Dumnezeule? Hai să o spunem noi, dacă vrei, statistic sau niște medici, nu un demnitar. Dar să știi că n-aș jigni pe nimeni cu replica asta. Eu nu m-aș simți jignită dacă aș fi om venit din diaspora. Vorbim în 2 săptămâni, Alina. Vorbim în 2 săptămâni, că eu văd pe Facebook cam cum gândesc românii de acasă despre românii de dincolo și mi se pare revoltător. Nu ca nimeni să jignească pe cei din diaspora. Numai că statistic asta este realitatea crudă și dureroasă. Cei veniți din zonele roșii, Italia, Spania, din zonele galbene, că văd că din ce în ce mai multe se transformă în zonă roșie, au această dificultate, această problemă, pentru că acolo, existând epidemia la nivel național răspândită, atunci când vin în România, trec prin aceste filtre numite carantină, izolare și așa mai departe. Nimeni nu îi ostracizează, nimeni nu se uită urât la ei. Dar este o realitate. Majoritatea cazurilor de coronavirus, de persoane care sunt infestate cu acest virus, vin din acele țări. Asta nu este vreo rușine, nu are nimeni niciun fel de vinovăție că s-a îmbolnăvit sau că a luat acest virus. Important ar fi să nu avem derapajele pe care le-ați dat exemplu anterior. Personaje ca cele din Argeș, personaje ca cel de la polițistul de la MEAI care s-a întors din Israel și alte cazuri. Doamna Gorghiu, au infestat o grămadă de lume din România. Doamna Gorghiu, pe finalul intervenției facem și noi un apel. Domnul Vela a devenit foarte prețios, ministrul de interne, nu mai răspunde la telefoane. Poate transmiteți dumneavoastră că este colegul dumneavoastră. Da, este prețios, nu mai răspunde, că este șeful comandamentului militar. Spuneți-i domnului Vela că ar face bine să scoată poliția și jandarmeria pe străzi. Nu de alta, dacă să ne simțim noi mai bine. Din N motive, le-ați văzut, le-am spus și mai înainte. Mulțumesc, doamnă, pentru intervenție. În războiul ăsta cu coronavirusul, dragii mei, știți că acum 3 săptămâni vă spuneam să ne spălăm pe mâini, să facem dezinfecție, să avem grijă la măsuri sanitare, să cumpărăm echipamente medicale și așa mai departe. Oameni buni, degeaba stați în case, pentru că atunci când ieși din casă, mergi să cumperi ceva la magazinul din colț și spațiul public, locurile de joacă, oficiile pentru stațiile de metrou și de transport public în comun sunt infectate sau posibil infectate. Da? Țara asta, și folosesc acum termenul cât se poate direct, țara asta trebuie curățată, oameni buni. Trebuie să începem să ne curățăm. Instituții publice au făcut-o deja. Pot să vă spun, acum 3 săptămâni, pe o tăcere de asta suspectă, Ministerul Sănătății a chemat o firmă și a făcut dezinfecție și la Unifarm și la Ministerul Sănătății. Trebuie să ne apucăm să ne dezinfectăm. Da? Să facem curățenie. Să facem curățenie în spațiile publice din România pentru a scăpa de infectarea comunitară. Că, repet, degeaba îl bași pe unul în izolare. Că dacă ăla iese și 200-300 de metri până merge, pune mâna pe o clanță, pune mâna pe magazin, ia virusul de acolo. Îi spun bună seara primarului de la sectorul 4 din București, Daniel Băluță, da? Bună seara, domnule primar. Bună seara. Am văzut că ați început o mare campanie de dezinfecție în sector, da? Ați închis și parcurile, practic ați început la igienizare, mai pe românește. Igienizare, că virusul nu știe carte, mai pe românește. Așa este. În primul rând, profesia de medic m-a determinat să procedez în această modalitate. Prevenția este determinantă, de aceea prima acțiune pe care am demarat-o a fost aceea de
dezinfecție a străzilor, dezinfecția trotuarelor. Urmează în cursul acestei săptămâni, când vremea o să fie mai bună, să intrăm inclusiv în scările de bloc. Locurile de joacă în momentul acesta le-am închis, parcurile le-am închis și în general pentru toate spațiile publice ce sunt în administrarea noastră, fie am decis reducerea programului, fie le-am închis, astfel încât tentațiile pe care oamenii le au să fie cât mai mici. Bun, dar vreau să vă întreb, weekendul trecut când a fost cald, au ieșit locuitorii din sectorul 4 prin parcuri? Pentru că a fost o întreagă nebunie prin Băneasa, prin păduri, în marile orașe ale României. Oamenii au ieșit la picnic, au ieșit la plimbări, da? Credeți că vor putea fi convinși să stea în casă în timp ce autoritățile, cum face și dumneavoastră, fac dezinfecția respectivă? Pentru că eu repet obsesiv, degeaba stăm în casă dacă virusul e în afară, că la un moment dat trebuie să ieși din casă. Nu poți sta toată viața în casă. Da? Vedeți noastră, izolarea în casă trebuie însoțită de măsuri de sănătate publică. Așa cum testarea pentru fiecare om este una extrem de importantă și am văzut cazurile din Coreea de Sud și din Statele Unite, tot la fel de importantă este și dezinfecția pe care o facem în tot arealul pe care îl folosim, începând de la stradă, începând de la parc, loc de joacă, lift și toate celelalte lucruri care ne înconjoară trebuiesc sistematic dezinfectate. Nu doar printr-o singură trecere, prin mai multe treceri, pentru că numai în felul acesta reușim, alături de celelalte mijloace de igienă, să realizăm profilaxia infecției cu acest virus și în același timp să-i determinăm pe oameni să înțeleagă că situația este extrem, extrem de gravă. Numai în felul acesta oamenii vor conștientiza cât de important este să stea în casă, cât de important este să respecte măsurile despre care vorbim. Deci săptămâna viitoare intrați în scările de bloc, începeți campania asta și acolo. Mai departe, bun, ce e de făcut? Pentru că până la urmă nu putem sta în casă toată primăvara, toată vara sau o eternitate. Până la urmă. Dar ce vreau să vă întreb, oamenii înțeleg și cum au receptat măsurile astea? Înțeleg oamenii sau există unii temerari care nu vor să priceapă că trebuie luate măsurile astea? Vedeți, societatea este una diversă, însă ceea ce vreau să subliniez este că marea majoritate, dar marea majoritate a oamenilor înțeleg acest lucru. Probabil o pondere de 70-75% dintre oameni deja au înțeles necesitatea acestor măsuri și se conformează. Este o surpriză plăcută pe care o am, pentru că în ultimul timp am sesizat destul de multe critici la adresa oamenilor, însă realitatea este că ne raportăm de multe ori la o minoritate. Sunt convins că, având multă tenacitate și având extrem de multă perseverență și explicând în permanență, așa cum face și dumneavoastră lucrurile, vom obține rezultatele pe care ni le dorim cu toții. Adică vom reuși să protejăm populația împotriva acestei infecții extrem, extrem de păcătoase, cu consecințe deosebite pentru societatea românească, după cum vedem. Domnul primar Bucura, vă deranjează. Am și eu câteva curiozități jurnalistice scurte. V-am urmărit activitatea, am văzut că ați ieșit, ați scos acolo mașinuțe, oameni suflați cu tot felul de licori, sper să fie bune. Am și eu întrebările, una nu vă adresez direct, că se leagă de activitatea colegilor noastre, însă nu prea pricep. Aici unii scot mașinuțele să sufle, să dezinfecteze, alții duc plase pe la oameni cu dezinfectanți cu spirit, alții plantează panseluțe. La nivel de București, dumneavoastră ca primar, n-aveți totuși o strategie comună? Adică, băluță suflă, mutu face panseluțe, ăla nu știu care dă nu știu ce. Cum vă coordonați? Adică fiecare face după cum taie capul pe românește? Și al doilea, ca să termin repede întrebările, apropo de aprovizionarea asta, adică colegul nostru de la 5 văd că dă plase cu spirit dezinfectant. Dom'le, de unde le luați? Dumneavoastră aveți?
Că eu ca bucureștean și ca foarte mulți de aici din orașul ăsta suntem îngrijorați. Nu găsim spirit, nu găsim dezinfectant de mâini, nu găsim nimic. Sunt toate pe undeva pe la ADP-urile astea ascunse, aveți un stoc cumpărat, poate ne îndrumați și pe noi. Astea ar fi curiozitățile. Am să vă răspund pe rând la aceste întrebări. Vreau să vă spun că toți colegii mei întreprind măsuri de genul acesta și este normal să facă așa. Societățile de salubrizare din municipiul București întreprind astfel de măsuri. Există la nivelul tuturor colegilor această implicare în a face profilaxia. N-ar trebui să fie și vizibilă, iertați-mă, adică pe dumneavoastră măcar pe Facebook nu stau în sector, dar vă văd cu mașinuțele alea, dar la altele nu văd implicare, alte sectoare, zic. Sunt convins că în următoarea perioadă veți vedea și din partea colegilor mei același mod de comunicare. Mulțumesc pentru intervenție, domnule Băluț. Să încercăm să facem convorbirea cu ministrul de Finanțe Florin Câțu. Da, mașinile de poliție sunt în centrul capitalei. Repet, invitația mea către cei de la poliție, jandarmerie, ar fi bine să-i trimiteți în zonele cu adevărat importante, în cartierele marilor orașe, în zona periurbană, în zona rurală, dacă se poate, repet, zona rurală, acolo unde neconformarea și indisciplina sunt la cote maxime în continuare. Vedeam știrea serii: Israelul a decis izolarea totală la domiciliu a populației. Practic, Israelul își închide activitatea, firmele, populația, da? Totul este închis. Vă citesc și pe repede înainte știrile serii până facem intervenția cu Florin Câțu, ministrul de Finanțe. 7 români morți de coronavirus este statistica de astăzi, 576 infectați, 144 de la începutul emisiunii cazuri noi în 24 de ore, 73 de pacienți s-au vindecat. Florin Câțu, ministrul de Finanțe, este alături de noi. Bună seara, domnule ministru! Bună seara! De unde facem rost de bani, domnule ministru, pentru a trece această perioadă complicată pentru economie, ce se întrevede la orizont, să spun așa? Așa cum am făcut și în prima parte a anului. Ne-am împrumutat. Acum nu avem o problemă de finanțare, deci suntem ok. Depinde cât va dura această perioadă. Dar în continuare văd că s-ar putea să nu fie probleme de finanțare. Deci eu nu văd probleme de finanțare pe partea asta. Dar vin împrumutul, este clar, pentru că veniturile la buget vor scădea în perioada următoare. Este clar că sunt multe companii care nu mai funcționează acum și veniturile vor scădea. Mediul de afaceri cere măsuri ferme ca în celelalte țări europene, da? Practic, schema prezentată și văzută în presa străină pentru Germania, pentru alte țări, practic statul disponibilizează sume mari de bani pe care le injectează în economie. O să vedem așa ceva și în România? Sau când o să vedem? Deja pachetul pe care l-am anunțat reprezintă cam 3% din PIB când va fi operațional. Deci, deja sunt sume aruncate în economie, injectate în economie. Pe termen scurt, cel mai rapid se pot face plățile, facturile, deci plata facturilor, rambursarea TVA. Asta înseamnă 10 miliarde în martie și aprilie de TVA, plata facturilor, la rectificarea bugetară punem mai mulți bani la Casa de Sănătate pentru concedii medicale. Acestea sunt lucrurile care se pot face imediat. Schemele pe care le-am prezentat deja, vă spun că au condiții mult mai relaxate ca în alte țări, pentru că m-am mutat și eu în Germania și în alte țări și acolo să știți că au acces companiile care demonstrează că au fost afectate direct de coronavirus. La noi, de exemplu, liniile de credit pentru IMM-uri sunt pentru toată lumea. Nu este nicio condiție, nu este niciun certificat de stare de urgență, nu este nimic. Sunt linii de credit pentru a finanța IMM-urile. Vă spun că aici vă rog să detaliem puțin. Aici, în momentul ăsta al discuției, să detaliem. Se uită foarte mulți oameni la noi care au mici afaceri, mici întreprinderi private. Ce trebuie să facă un mic om de afaceri cu 10 angajați, cu 15 angajați, de mâine, dacă vrea să acceseze o linie de finanțare? Deci procedura o să fie, cred că, gata în 2-3 zile. Băncile s-a discutat,
Da, este o procedură nouă, trebuie să facem tot la capăt. Va fi un domeniu, un site unde se vor duce acolo, vor completa un singur formular. Acest formular se va duce către bănci și nu trebuie să mai meargă la fiecare bancă în parte antreprenorul ca până acum. Noi vom notifica imediat la care bancă se ducă. Deci noi vom lua relația cu banca direct și nu va fi antreprenorul. Cine? Ministerul de Finanțe sau ce entitate? Nu, este Fondul Național de Garantare. Pe Fondul Național de Garantare se va face totul, dar va fi un site, un simplu site. Lucrăm acum și la o aplicație care să facem și pe mobil, ca totul să fie mult mai simplu. Acest fond este în subordinea cui, Fondul Național de Garantare? Ministerul Finanțe. Ministerul de Finanțe. Deci dumneavoastră la Finanțe. Da? Deci în 2 zile se face site-ul, deci eu am se face formularul. Am văzut formularul demo, l-am aprobat în această seară. Este și domeniul luat. Ar trebui să fie funcțional. Normele le-am aprobat în această seară, deci trebuie să fie funcțional. Băncile deja au aderat la program. Sunt aceleași bănci care au lucrat și la prima casă. Majoritatea, cred, sunt cele care au aderat la program. Deci, pentru IMM va fi operațional în această săptămână. Problema este pentru companii mari. Mâine vom avea soluție și pentru companiile mari și acolo vom derula un program amplu de susținere. Pe le-ați dat facilitatea cu șomajul tehnic companiilor mari. Da, pe mine mă interesează oamenii de afaceri mici și mijlocii din România. Știți că avem nevoie de toate companiile, pentru că după ce se termină această situație, avem nevoie de toate companiile. Și companiile mari, de opțiune. cele care investesc, au nevoie și de susținere. Și atunci, pentru acestea, există Exim Bank. Deci, mergem pe ambele părți. Pe de o parte, susținem capacitatea de producție în România, pentru că după ce trecem de criză, trebuie să începem să producem imediat și nu vrem să avem fragmentări în producție. Și da, pe de altă parte, susținem angajații prin șomajul tehnic, plata șomajului tehnic. Și tot în această seară, am avut și discuții în această seară, vom avea și mâine, pentru a veni cu soluția pentru ratele din sistemul bancar, o soluție pe care o discutăm noi cu bănci, este un bancar și cu Banca Națională, o soluție care va implica cele 3 instituții, de fapt, și Guvernul României să fie implicat aici. Deci aveți o discuție și pe rate. Cei de la PSD vor să forțeze ceva lege, da, să se anuleze plata aici, o perioadă, să se suspende, pardon. Aici și foarte, foarte atent. Da, va fi ceva similar, dar și foarte atent cum construim aceste produse. Deci să notăm, nu este momentul pentru populism, pentru că trebuie să ne uităm că după ce trece această perioadă, România trebuie să continue să funcționeze ca economie. Nu putem să distrugem tot acum, astăzi, prin populism, doar de dragul populismului, ca după aceea să nu putem să reparăm. Deci trebuie să fim foarte atenți la soluții și vă spun că soluțiile vor fi în această direcție de a susține ratele pe o perioadă de timp. Vom vedea cum și guvernul va fi implicat, statul va fi implicat în această soluție, tripartită cu Banca Națională și cu sistemul bancar. Bun, și deci când credeți că se termină discuțiile? Deci în 2-3 zile avem pachetul ăsta pentru companii, deci cu formularul? Avem tot, cred. Avem și pentru rate la bancă și pentru IMM-uri funcțional, spun. Deci soluțiile pentru IMM-uri deja sunt aprobate până o gândă, trebuie să fie funcțional în această săptămână. Pentru sistemul bancar, iarăși soluția va fi în această săptămână și pentru companiile mari tot în această săptămână. Șomajul tehnic, acolo deja a trecut ordonanța, trebuie să implementeze, trebuie Ministerul Muncii trebuie să implementeze și dacă sunt ceva probleme și dacă oamenii văd în ordonanțe lucruri care ar trebui să fie îmbunătățite, le putem lua acum pentru că vom avea o ședință de guvern tot în această săptămână și putem să corectăm lucrurile unde... Dacă am scăpat, de exemplu, un domeniu, că știu că sunt câteva sectoare de economie pe care le-am scăpat și trebuie să fie incluse acolo, iarăși le putem include. Dar ca principiu, și vă spun că m-am uitat la multe măsuri în lume, am listele de măsuri în lume, noi am încercat să fim cât mai permisivi, deși suntem o țară care nu are aceleași resurse ca Germania, ca Franța sau alte țări, ca SUA, accesul în România la aceste resurse este extins pentru foarte mulți oameni. Deci nu există limitări și la șomaj tehnic. Cea de-a doua categorie de companii care aplică doar pe baza unei declarații pe proprie răspundere. Nu există un alt criteriu, nu există altceva. Mai am o întrebare scurtă și apoi Dan Bucur are și el o întrebare. Finanțarea de care vorbeați, o veți face din afara României, accesăm fonduri din afară, pentru că este o bătaie în momentul de față. Foarte multe țări doresc să împrumute bani, s-a dat drumul la deficitul în Europa, da? Deficitul a fost practic anulat. Mergeți în piețele externe să faceți rost de bani sau la băncile din țară, din România? Deocamdată noi am fost prudenți și avem bani pentru această perioadă, nu ne batem
pe bani cu nimeni. Decizia Băncii Centrale din România, Banca Națională de vineri, ne ajută pentru că deja dobânzile au scăzut în România și împreună cu bufferul pe care îl avem și aceste injecții de lichiditate de la Banca Națională, nu cred că o să avem nevoie să mergem pe piețele internaționale. Dar dacă vedem o oportunitate, așa cum am văzut și în februarie, sunt foarte atent și vom merge pe piețele internaționale. Dar numai dacă vedem o oportunitate pentru a finanța. Altfel, suntem confortabili cu ce avem și cu finanțarea de pe piața locală. Domnul ministru Dan Bucura, o întrebare scurtă cu un răspuns, cred că cel puțin la fel de scurt, n-aveți de ce să ne vă lungiți. Înțeleg că vă discuta în trei povestea cu ratele la bănci, cu amânare, suspendare, înghețare, cum să o numi ea. De la români și de la toți cei care au afaceri mici și mijlocii, întrebarea e simplă. Viziunea noastră, nu a celor trei, se referă doar la mutarea ratelor cu un interval 3, 4, 5, 6 luni sau și la ștergerea dobânzii pe acea perioadă? Pentru că temerea oamenilor este că nu plătesc 3 luni, 4 luni, dar în lunile astea le vor curge dobânzile. Vreau viziunea noastră și nimic mai mult. Nu... Aici ați văzut că am făcut și pentru companii, de exemplu, cine nu depune declarația pe 25 martie, nu are nicio penalitate, nicio dobândă, nicio amendă, nimic. Deci acesta a fost principiul pe care am mers. Eu aș prefer să merg în aceeași direcție și nici recuperarea să nu se facă imediat după acea perioadă. Deci dacă se zice că se întârzie 3 rate, să nu fie următoarele 3 rate să pui omul să le plătească atunci. Să se dea o perioadă mai lungă pentru a se reveni la normal, pentru a plăti aceste perioade. Deci eu cred că e momentul să ne uităm la astfel de soluții, așa cum am făcut și pentru companii, putem să găsim și pentru persoane fizice, dar vă spun, discuția este, și cred că mergem în direcția asta. Cred că mâine sau poimine trebuie să avem o soluție. Da, ce veți face cu ratele la bănci? Da, Ungaria, mulțumesc domnule ministru pentru intervenție, mai avem câteva minute pentru concluzie. Repet, Ungaria a suspendat până la sfârșitul anului plata ratelor la credite. Silviu, aici ipocrizia, Victor o să înțeleagă românii. a anulat toate taxele pentru întreprinderile mici și mijlocii, au un sistem de taxare forfetară, da? Cu taxă fixă pe companii. Dacă omului îi amân rata 3 luni, 6 luni, dar pe perioada asta îi curg dobânzi și când începe după a 6-a lună, el e tot la rata 7 la care era azi, dar are și dobândă pe toată perioada asta, e un calcul bancar extrem de simplu, nu se câștigă nimic, omul ăla e mai îndatorat, mai necăjit, mai amărât și nu va face nimic. Acum asta trebuie să înțeleagă. Cu atenție dacă se va întâmpla lucrul ăsta. Asta trebuie să înțeleagă statul, că trebuie să meargă pe solidaritate și băncile să renunțe măcar la profitul lor pe aceste 3 luni. Dacă nu, băncile nu renunță. 6 luni și pui după aceea la coada creditului. Păi și asta, din decembrie... pui, să fie ca și cum n-ar exista această perioadă. Asta înseamnă înghețarea. Ei vor să facă bine, 3 luni, nu, dar îți merg toate dobânzile și toate taxele și după aia plătești toată suma din nou. Nu, uităm că au existat 3 luni sau 6 luni astea nenorocite și după aceea, în a 7-a lună, omul e tot la rata nouă la care era azi, să spunem, cu aceeași dobândă, cu aceeași tot, își continuă creditul, prelungi perioada cu cele 3 sau 6 luni. Pe asta nu se spune, prelungind perioada, asta da? este cea mai corectă. Da, prelungim perioada, dar nu punem dobândă nici pe perioada asta. Asta e o golănie mai pe românește. Păi da? E o golănie care se întâmplă astăzi. Punct. Și crezi că vor presa băncile la varianta asta? Cu siguranță băncile în discuția asta nu vor zice ce bine că ați venit cu această propunere, haide să o facem de mâine. Pentru că băncile își văd afectat câștigul lor. Ele câștigă din dobândă, da? Despre asta e vorba. Dar asta nu înseamnă că guvernul, că 3 entități, da? Banca Națională, Guvernul României și băncile de pariat, nu au această posibilitate să le explice elegant că țara trece printr-o problemă reală, groaznică, teribilă și că trebuie să fie și ele solidare. Se numește taxă de solidaritate, dacă nu înțeleg. Nu știu, eu sunt mai populist așa, populist, dar de fapt cu om de dreapta. Adică vreau să încurajez business-urile, să încurajez, nu pomenile. Adică eu nu sunt de acord că statul trebuie să bage mâna în visterie și să spună hai mă, care sunteți amărâți și să aruncăm cu spirit, cu dezinfectant și cu bani în oameni. Nu! Statul trebuie să vină în sprijinul nostru, al românilor, dar pe parte economică, vorba unui clasic în viață, pe parte economică. Bun, așadar din această noapte intră în vigoare ordonanța militară. Între ora 22 și 6 dimineața nu vă mai puteți deplasa decât în condițiile din ordonanță, cu adeverință ca să justificați dacă aveți activitate pe timpul nopții, cu declarație pe proprie răspundere dacă mergeți la farmacie, dacă mai e deschis magazinul din colț, da? Respectați toate lucrurile astea și pe final, în ultimele secunde, fac și un apel la Ministerul de Interne. Oameni buni, domnul Vela, care ați devenit extrem de prețios, scoateți poliția
pe străzi în zonele sensibile pe care le cunoașteți, pentru că foarte multă lume pusă pe necazuri și pe făcut probleme în acest moment are gânduri, această lume pusă pe necazuri are în gând să facă prostii. Înțelegeți la ce vreau să mă refer, nu trebuie să se supere nimenea. O problemă va fi creșterea infracționalității în România în perioada următoare. Da, pe fondul crizei economice care se va instala, pe fondul altor probleme sociale a coronavirusului și pe fondul faptului că foarte mulți români care nu aveau de lucru în străinătate s-au întors acasă. Mulțumesc, Dan, pentru prezență. Urmează Lumea lui Banciu. Rămâneți pe BNU TV. O seară bună în continuare. Numai bine!